Des vă arăt un moșne. Calitate bună. Super, am pus așa dușe. De la vană, de la baie, de seara. Короче, stai, nu fac gălăzele. Avem aici un motor 2.0 Opel. Și deși o mare parte din motoarele astea, ca Danul e pe loc, asta... Zdraste, da. Spune-i, Dan, din ce cauză mor motoarele astea? La parcurs mai mare se usucă este în cauciucul ăsta și el începe și tare. De la vibrație el se face un fel de mic zazor între... Se face beton? Da. În loc să tragă ulei curat fără de aer, el îl trage aer și ulei. În loc să trag ulei, el merge pe aer. Da. Și construcția e debilă, eu pot să socoț în cazul dat. Iecte la sorbu și iecte la ei se lichește răzănic așa. Păi și le-a fost lor greu să facă de pildă ca la cutie automat, știi, când pui filtrul și ăla. Cic, a intrat și se ogoi. Nu. Aici iecte așa un fel de răzănică, vezi cu un fel de burcic iecte. Și când apoi apasă... El se apasă și hermetizează, tipa ca salnicul. Și cu timpul el se usucă și mergi pe trastul cu 120 și că faci în loc de ulei faci și motorul face все. Ultima zdăhanie. Și amin. Bune motoare, numai că trebuie de controlat numai decât. Așa-i? Da, da. Gregory? Da. Nu. Nu și все? Deja știi și eu. Știi și el, pațan?